Aleargă, sari, înnoată sau doar relaxează-te în apă. Piscina te așteaptă. Pentru o experiență completă și o curățenie impecabilă, îți prezentăm Hyper Scuba N1, robotul care curăță piscina în locul tău fără bătăi de cap. Scuba N1 este gata de acțiune, cu funcție de autoparcare și tehnologii smart care îl fac să lucreze eficient, fără ca tu să depui vreun efort. Hai să-l încercăm! Când indicatorul LED rămâne aprins, înseamnă că bateria este complet încărcată și e gata de treabă. Alege modul de curățare potrivit pentru piscina ta. Ai la dispoziție 4 moduri presetate pentru rezultate perfecte. Perile duble active ale Scuba N1 îndepărtează cu ușurință murdăria și resturile, în timp ce filtrează și curăță 300 de litri de apă pe minut. Cu benzile speciale de tip șenile, se deplasează ușor, trece peste obstacole și curăță inclusiv pereții și linia apei. Modul Eco este o nouă funcție ce îți permite să obții o curățare continuă. Când selectezi modul Eco, robotul va porni automat la fiecare 48 de ore, curățând podeaua piscinei timp de 45 de minute pe tot parcursul săptămânii. Scuba N1 este ușor de ridicat și super portabil, se golește rapid de apă, astfel încât să-l scoți fără efort. Ultra portabil și ușor de întreținut. Când vrei să-l scoți din apă, scurgerea rapidă îl face simplu de ridicat, iar curățarea la fel de ușoară. Golește recipientul de resturi, clătește-l și Scuba N1 e gata pentru următoarea rundă. Hyper Scuba N1. Curățenie fără efort, distracție fără limite.